Hei, eu sunt Diana Rogo și vreau în seara aceasta să discutăm despre treburi femeiești și mai exact despre ciclul menstrual sau lipsa lui. Vreau să vă spun povestea mea cu PCOS, cum am ajuns să-mi reduc din simptome, să-mi reglez ciclul în mod natural și ce a funcționat și ce nu a funcționat pe parcursul anilor. Am mai făcut un story mai de mult pe acest subiect în care v-am spus și ce probleme am avut și a avut un impact incredibil asupra comunității mele, așa că am hotărât să fac asta aici într-un format care poate să rămână așa încât să informeze cât mai multe persoane. Și să începem de la bun început, încă din adolescență. Eram genul care voiam să fiu foarte precaută și preventivă și în momentul în care am avut o relație de lungă durată, mi-am dorit să iau anticoncepționale. O consideram așa ca un badge of honor, pentru că o vedeam în filmele americane și mi se părea așa că acum sunt domnișoară și că e lucrul inteligent de făcut dacă nu-mi doresc o sarcină la vârsta aceea. Maica mea țin minte că era un pic reticentă și nu prea voia să mă pună pe anti, chiar deloc. Dar în momentul în care am ajuns la ginecolog și mi s-a spus că am ovare polichistice și că, în general, fetele care au ovare polichistice, ca să li se reducă din chisturi, li se administrează anticoncepționale, cum am fost am presat pe maica mea și am ales să merg pe anti. Toate bune și frumoase, până am început să am efecte adverse, care îți dai seama că au apărut. În primul rând, schimbare de stare, am luat un pic în greutate, am început să am o mulțime de probleme la nivelul tenului. Deci cumva eu, deși nu aveam androgenii crescuți și nu aveam alte simptome care sunt de obicei asociate cu PCOS, cum ar fi pilozitate crescută sau acne, am ajuns să le fac după ce am luat anticoncepționale. Ok, m-am gândit că probabil fix genul acela de anticoncepționale era o problemă, așa că am schimbat anticoncepționalele. Cu cele din urmă aveau ceva mai puțin estrogen și am părut că mă bag mai bine cu ele. Până peste câțiva ani, când am observat, ca să vezi, că începusem să fac venectazii la nivelul pielii, pe față, pe fese, pe picioare, chiar și pe spate. M-am foarte speriat, evident, pentru că arăta ca o pânză de paianjen roșie sub piele, ca și când capilarele tale se sparg. Mă rog, ulterior am fost la dermatolog, mi s-a spus că sunt doar dilatate, nu se sparg, dar că e probabil să rămână așa și practic, să nu mai fac sport foarte solicitant sau un masaj, orice care ar putea să îmi deranjeze capilarele mele, care sunt foarte, foarte firave, aparent. E bine, eu nu aveam problema asta înainte și târziu mi-am dat seama că era de fapt un efect advers de la anticoncepționale. Ba chiar fusesem la un doctor homeopat și el m-a întrebat dacă nu cumva e din cauza anticoncepționalelor, cumva încurajându-mă să mă las de ele. Mie mi se părea că bine, nu, probabil că nu. Până m-am uitat pe prospect și într-adevăr era una dintre cele mai frecvente efecte adverse ale anticoncepționalelor. Ceea ce iarăși mă duce la lecția mea numărul 1, hai să nu fim ignorante, cum am fost eu, și să citim bine prospectul înainte să luăm ceva. Ok. Când am văzut că m-am umplut de venectazii și că păreau să, nu știu, pe zi ce trece parcă mai aveam mai multe și mai multe, m-am hotărât clar că vreau să mă las de anticoncepționale. Mai ales că între timp aflasem că nu de chisturi trebuie să-mi fie mie neapărat frică. Chisturile în sine nu erau o problemă și nu dăunau corpului, ci mai degrabă restul simptomelor. Faptul că ciclul venea neregulat și că asta împiedica tot procesul endocrin să se desfășoare într-un mod normal și firesc. Bun, am încercat să mă las de anticoncepționale și ghiciți ce s-a întâmplat. Normal, corpul meu, care primise doar hormoni sintetici, nu mai știa să aibă un ciclu normal și tot nu mi-a venit ciclu. Evident, îl alimentasem doar cu hormoni sintetici, el nu apuca să își facă singur procesele astea și nu știu dacă a învățat vreodată să le facă, pentru că de foarte devreme am început să iau anti. Și asta a fost un alt lucru despre care nu știam foarte mult înainte. Eu aveam impresia că medicamentele anticoncepționale sunt oarecum un suport sistemului meu endocrin. Nu cred că realizasem în momentul în care am început să le iau, sau ce puțin acum nu mi-amintesc să fi știut asta înainte, că ele practic inhibă cu totul hormonii aceștia și că îi înlocuiește doar cu cei sintetici.
adică ai tăi, din cauza că sunt cei sintetice în organism, nu mai funcționează deloc. Deci, practic, ei se opresc. Corpul nu mai trebuie să facă absolut nimic și, într-adevăr, acum se lenevește pe parcurs. Sunt lucruri care probabil că poate le-am auzit, dar nu le-am conștientizat sau atunci, la vârsta aceea, nu mi se prea important. Sincer, nu știu cum o gândeam atunci, dar acum mi se pare un lucru atât de cumplit, cum să-l furi pe corp de o funcție vitală și pur și simplu să nu mai lași să facă asta și nici măcar nu m-am interesat vreodată dacă sunt alternative. Ei bine, acum cu venectaziile și cu problemele care le vedeam vizibil și faptul că am mai crescut și m-am mai maturizat și am mai aflat despre una alta și am înțeles de fapt ce sunt anticoncepționalele, am luat decizia că vreau să mă las de ele. Și când am hotărât în sfârșit să mă las de ele, după cum am spus, blank, nimic, nu a venit nimeni, n-a venit moșul și pe la mine, s-a terminat tot și am așteptat și am zis că sunt răbdătoare, pentru că e firesc ca corpului să ia o vreme până să-și dea drumul, dar după mai multe luni am început să fac probleme. Așa că m-am întors la ginecolog să fac niște teste și am aflat că nu știu cum să spun asta, că aveam anticorpii tiroidieni foarte crescuți, adică că aveam risc de Hashimoto. Asta a fost o spiritură și o poveste separată pentru altă zi, dar că în rest, estrogenul, progesteronul, toate cele erau normale. Ok, suspect, ciudat, oare de ce nu venea? Corpul meu niciodată nu ieșea chiar bine, tot timpul era cu numărul 2. Dar întotdeauna acum. Și asta e una dintre lucrurile acelea care, pentru că foarte multe femei l-au la fel, oarecum nu se mai ridică semne de întrebare și nu sunt încurajate să mai fac și alte teste mai departe. Ei bine, nici eu n-am fost încurajată să fac un alt test, dar știu că atunci a intervenit maică mea, care e anatomopatolog, deci are cât de cât habar despre lucrurile astea, ba chiar destul de mult habar, pentru că ea a ajuns să-mi citească la mele, când, în primul rând, am aflat că aveam 2 tulpini agresive de HPV, după care să văd că, într-adevăr, colul meu era chiar plin de celule cu malformații și, da, basically, în câteva zile m-am și dus să mă operez, să fac o conizație, pentru că ce văzut maica mea acolo, cred că a ținut-o trează nu știu câte nopți și încă, nu știu așa, ne-a cutremurat toată familia și toți eram super speriați. Și na, îți dai seama că nimeni nu-și dorește să aibă risc de cancer de col și mai ales la vârsta asta și mai ales, după cum spunea maica mea, ar fi fost extrem de agresiv. Ok, e ceva ce pe mine m-a cutremurat foarte tare și m-a supărat extrem de tare faptul că nu am fost încurajată să fac mai multe investigații, să fac mai multe teste în momentul în care ginecologă se uita acolo și vedea ce se întâmplă și ba chiar vedea că întotdeauna mi ieșea papul cu numărul 2, adică nu ieșea chiar bine niciodată. Faptul că luam anticoncepționale am impresia că acoperea simptomele, acoperea problema și dacă m-aș fi lăsat mai repede, cred că aș fi aflat mai repede. Într-adevăr, nu e sănătos nici să nu iei anticoncepționale și să stai cu ovare polichistice și să nu îți vină ciclul regulat. E riscant să nu îți vină ciclul regulat și asta am înțeles iarăși după ce am avut eu probleme. Poți să ai probleme la nivelul colului din cauza că nu îți vine ciclul regulat. Pentru că că corpul trebuie să treacă prin procesele acestea. Și dacă nu trece prin ele, atunci poate să dezvolte, să se adapteze într-un mod nesănătos pentru tine. Ei bine, odată ce am ieșit din sala de operație, am terminat cu toată chestia asta, eram așa de hotărâtă și de determinată să am grijă de mine, să-mi schimb stilul de viață, să mă susțin așa cum am nevoie și să găsesc alternative. Am hotărât că o să mă duc la un homeopat, pentru că știam că nu mai vreau să iau anticoncepționale. Am înțeles deja că exista o dezbatere foarte largă despre care eu chiar nu știam care sunt părțile și am înțeles că există mai multe tabere, mai multe voci care vorbesc despre asta și care au opinii diverse. Într-adevăr, trebuie să te hotărăști pe cine vrei să crezi, dar cred că cel mai bine e să înțelegi toate perspectivele, printre care una dintre ele ar fi faptul că adăugarea hormonilor sintetici poate să crească riscul de cancer la sân, spre exemplu. Și ai impresia că nu ți se întâmplă ție până, cum am crezut și eu, până ajungi tu să fii pe masă de operație și să vezi că toată viața ta se schimbă așa pe loc.
Pentru că, îți dai seama, la mine deja a început să discuții dacă ar trebui să scoatem tot colul, dacă o să mai pot să fac copii, dacă o să pot să fac copii, dacă ar trebui să-i fac imediat, în condițiile în care eu nu-mi doream să fac copii acum. Deci, da, poate să te cam dea peste cap și, slavă Domnului că nu a fost mai grav, că am aflat când am aflat, că nu am fost nevoită să-mi scot tot colul și că după un an, după ce mi-am făcut din nou analizele, era tot ok și sunt incredibil de recunoscătoare că e așa. Dar ce vreau să spun e că, în primul rând, faceți-vă papul des și dacă e ceva neregulă, uitați-vă dacă aveți HPV și faceți-vă și, asta e ce am aflat eu, că e bine să-ți faci vaccinul HPV, indiferent de ce tulpini ai. Eu am zis că nu vreau să mări și am hotărât să mi-l fac. Să mi-l fac totuși, dar nu am autoritatea să spun că e bine sau e rău. Eu cred că e bine și am hotărât să-l fac. Și din ce am înțeles, în alte țări în vest se face la toată lumea tot timpul. Ok. Dincolo de problema mea cu conizația și cu colul, când am rezolvat toate chestiile astea și am plecat din spital, am hotărât că vreau să încerc o variantă naturistă și m-am spus că am fost la un homeopat. Când am mers la homeopat, mi-a dat o felul de chestii naturiste pe care să le iau, dar au avut efect, dar nu în măsura în care m-aș fi așteptat, să zic așa. Adică doar după câteva luni și-a dat efectiv drumul ciclul meu din nou și tot așa cu foarte mari întârzieri. Deci e clar că corpul meu încă nu își găsise un echilibru firesc. Dar prin faptul că colul meu arăta bine și se vindecase și aveam un ciclu, chiar dacă nu era perfect, eu eram extrem de încântată. Și mi-am amintesc o zi particulară, când tocmai ieșisem de la ginecolog și aveam așa o senzație de bine și eram așa fericită că uite că a trecut un an de când am avut problema asta și uite să aici și tot ok și uite, am trecut peste ceva greu și parcă sunt mai apropiată și de Andrei de atunci și, nu știu, parcă simt că am crescut din cauza că m-am speriat așa de tare. Țin minte că am zis că vreau să fac ceva pentru corpul meu și citisem de curând că maca, rădăcina de maca ar fi foarte sănătoasă pentru sistemul hormonal feminin și voiam să mă duc într-o farmacie să găsesc un supliment, o pudră de maca, mă gândeam să-mi pun în smoothie-uri. Și când ajung în farmacie, mi s-a spus că tocmai se terminase stocul și eram ok, bine, lasă că îmi comand cândva de pe net. Ca să vezi cum funcționează univers. Odată ce am ajuns acasă, văzusem că aveam un mail. Și în acest mail era vorba de un eveniment despre sănătatea feminină, despre chestii din astea, despre care discutăm acum, cu Food Fairy, o puteți căuta pe Instagram, despre menstruație și despre susținerea endocrină noastră. Și eu nu puteam să mă duc pentru că tocmai atunci aveam cursul acela de yoga la care știți că am fost și le-am spus că, uite, mi-ar fi plăcut foarte mult, nici nu aveți idee cât e de relevant subiectul ăsta pentru mine fix în perioada asta vieții mele, dar, uite, nu pot să vin. Și după ce am văzut că organizatorii evenimentului erau chiar cei de la Normans. Normans este un supliment pe bază de maca și Vitex, doar două plante, 100% natural și când am văzut maca acolo, eram, ok, eu vreau să-l încerc. Și le-am spus fetelor că vreau să-l încerc și, uite, voi fi plecată, nu pot să ajung la eveniment, dar cu drag aș încerca orice e natural și nu sunt hormoni sintetici, să-mi ajut corpul să ajungă la echilibru. Timp de fix 28 de zile și ciclul meu a venit la timp pentru prima dată. Și nu mi-a venit să cred, pentru că niciodată în toată viața mea, până la 27 de ani, nu mi se mai întâmplase. Și m-am gândit inițial că, păi, eu nici nu știu sigur dacă e repetabil, adică parcă era prea bine să sper că poate fi așa. Așa că n-am zis nimic nimănui, mă rog, în familia mea s-a sărbătorit, nu modest. Și după încă o lună în care am continuat tot așa cu suplimentul, mi-a venit din nou tot așa, exact după 28 de zile. Și mi s-a părut excelent, nu mi-a venit să cred. M-am spus pe stories, țin minte, practic cam de asta am și scris după aceea un articol despre asta, pentru că vreau să existe undeva informația asta ca să aveți și voi mai accesibilă, având în vedere că stories-urile dispar după 24 de ore, dar
așa impact mare a avut asupra comunității mele și așa de multe fete mi-au scris că au avut atâtea feluri de probleme feminine despre care nu le discută cu nimeni, încât mi s-a părut foarte, foarte relevant să facem ce facem acum. Și anume să existe un dialog deschis în care să vă informez eu cu ce am aflat eu și sper din suflet să mă informați și voi pe mine atunci când mai aflați ceva util. Deja eram foarte fericită, aveam ciclu regulat, nu mai luam anti deja de destul de mult timp, conizația trecuse și, ca să vezi, mi-au trecut și benectazile. Nu le mai aveam nicăieri, nici măcar acum nu le mai am. Nu le mai am pe picioare, nu le mai am pe feste, nu le mai am pe față. S-au dus. Nici măcar nu știu unde s-au dus. Nici măcar nu știam că e posibil să se ducă. De la dermatolog mi s-a spus că nu se vor retrage, pentru că, acum asta e, așa sunt eu, fragilă. Dar se pare că nu sunt chiar așa fragilă și că un diagnostic de genul nu trebuie neapărat să nu mă îndoiesc de el sau să nu-l combat sau să nu fac nimic ce îmi stă în putere să-l schimb. Și sunt foarte fericită că am găsit, în primul rând, Norman's, care a fost pe departe cea mai eficientă unealtă pe care am găsit-o până acum. Și, în al doilea rând, pentru faptul că m-am puternicit să vreau să aflu mai multe, să vreau să-mi schimb stilul de viață, să vreau să fac mici schimbări în farfurie și asta mi-am propus și pentru 2021, să fac schimbări în mediul care mă înconjoară, așa încât să mai elimin din toxine și din lucrurile care pot să imite estrogenul în corpul meu, așa încât să-mi dea peste cap procesele hormonale. Deci cam asta e planul pentru 2021. Deocamdată cea mai utilă soluție am găsit-o prin suplimentele acestea de Maca și Vitex în formatul ăsta de la Norman's. Din câte știu, sunt singurii, cred, care oferă genul acesta de supliment în țară, dar mi-au mai scris și alte fete care l-au folosit și pentru care a fost un mare succes. Într-adevăr, nu e pentru toată lumea și sunt convinsă că, așa cum și anticoncepționalele sunt bune pentru anumite segmente din populație și nu sunt pentru toate, trebuie cumva să faceți voi research-ul și să nu fiți așa ignorante cum am fost eu și să dați din răspunderea voastră așa pe alții și să nu vă asumați chiar deloc. Deci faceți un pic de research. Am o prietenă care a rămas însărcinată doar luând suplimentul ăsta de Maca și de Vitex, ceea ce mi se pare incredibil. Și ea a încercat chiar de ani de zile și nu a reușit. Iarăși am prietene a căror simptome li s-au ameliorat. Deci cumva merită să vezi în ce spectru poate să te ajute și să încerci pe pielea ta. Și cumva să realizezi că nu e neapărat normal să ai sindrom premenstrual și să fii altă persoană înainte să vină ciclu, să te umpli de acne, să ai toate problemele astea și să ți se spună că da, trăiește cu ele și asta e. Nu, e ok să cauți alte soluții și cu atât mai mult să te susții prin stilul tău de viață și să-ți creezi o viață în care să-ți fie ușor să trăiești tu cu tine. Și îmi pare rău că la noi nu este o cultură mai preventivă și că noi nu discutăm așa de deschis despre problemele astea cum mi-ar plăcea să discutăm, așa încât și eu să fi aflat de alternativele astea cu mult înainte să mă umplu de benectazii sau să ajung să fac conizația. Dar sper să schimb măcar eu asta, măcar în cercul nostru strâmt. Și într-adevăr, acum am dezvoltat oarecare pasiune spre lucruri de genul ăsta și vreau să mă informez constant, să înțeleg ce lucruri pot să schimb în farfurie, în mediu și așa mai departe, care să mă ajute. Dar am fost și în extrema în care am fost puțin obsedată de ce am în farfurie și am ajuns să demonizez anumite tipuri de mâncare, să am anxietate când mă așezam dus să mănânc și așa mai departe. Dar asta cred că o să discutăm toate într-un alt episod pe această serie. Dar dintre toate astea, atunci când nu am făcut nicio altă schimbare de stil de viață, tot m-a ajutat Norman's, așa că sunt un mare advocate pentru asta. Dar sunt în continuare un și mai mare advocate pentru informare și pentru alternative mai puțin dăunătoare. Și, așa cum am spus și în articolul pe blog, este și o cireașă delicioasă pe tort la povestea asta, și anume faptul că sindromul ovarilor polichistice este asociat și cu un libido scăzut, ceea ce eu n-am considerat că am, dar am realizat că poate aveam.
După ce m-am lăsat de anti și după ce am început să iau Normans, am descoperit că și pe partea asta poate fi mult mai bine decât am crezut anterior. Așa că poți să descoperi că viața poate fi și altfel după ce faci niște schimbări chiar destul de ușoare. Ca să sumarizez, dacă e anticoncepționale și vrei să te lași de ele, există și alte soluții. Există homeopatia, există suplimente, există Normans, există schimbări de stil de viață, din alimentație, din sport și așa mai departe. Dar, dacă iei anticoncepționale și vezi că au efecte adverse urâte, acne, depresie, venectazii, dureri și așa mai departe, iarăși devine puțin curioasă. Nu e normal să fie așa și ai putea să duci o viață mai bună dacă schimbi ceva. Într-adevăr, nu e aplicabil în toate circumstanțele și trebuie să discuți asta cu medicul tău, dar merită să afli că există și alternative, ceea ce eu nu am știut atunci când aveam nevoie și mă bucur foarte mult că mailul acela a ajuns la mine când a ajuns și sper din suflet să ajungă și videoul ăsta la cine are nevoie atunci când are nevoie. Și după cum spuneam, vreau să fac din asta o serie, vreau să avem mai multe serii de genul acesta, pentru că observ că informația ajunge poate cel mai repede la mine, în poziția în care sunt și mi-aș dori foarte mult să aibă continuitate și să creăm așa o mică comunitate aici. Așa că pune și notificările, lasă un coment, dă share cu are nevoie de asta și sper să ne auzim cu bine la următorul talk.